Să începem. Mai întâi vă arăt kilogramele mele. Da. Haideți să începem. Da, astea sunt toate cumpărăturile de pe masă și începem în felul următor. Ne-am luat aici un suc proteic cu măr, iaurt, un fruct care nu l-am mai întâlnit și cu afine. Așa, ce ne-am mai luat? Ne-am luat un cașcaval de ăsta stick, piept de pui. Și dacă vă întrebați dacă l-a luat maică mea, nu, eu i-am spus să ia pentru că am o rețetă foarte sănătoasă cu el de făcut. Așa, niște cereale, care astea le mănânc dimineața. Ouă, pentru că suntem mâncători de ouă. Așa. Sucuri. Asta e Sprite fără zahăr. Iar asta e cola fără zahăr. Așa. Un suc de mere. Ador sucul de mere. Și mai avem cremă de brânză. Astea sunt un fel de iaurturi cu fructe care o să mi le pun la școală, sunt 4, o să mi le pun miercurea, vinerea, pentru că atunci am zile scurte. Așa. Ciocolată cu 74% cacao, pentru că aia cu 90% nu îmi place. Așa. Cașcaval, asta mi-l pun în paste foarte des. Așa, niște crackeri, vasa. Două de-astea de cotleți de porc, mușchi de porc, alt nume. Așa. Salam, mai fac sandwich la școală dimineața rapid când nu știu ce să-mi fac pentru la școală. Astea sunt ale tatălui meu. Așa. Revin cu partea a doua.